Uite! Cum? Ce a fost? Gata, acum nu mai e pișnic. Îți las așa? Ia stai, se înregistrează. Da. Hai, îți fac așa. Ei, mărțile! Nu din capul! I-arăți lui mama! I-arăți lui mama! A să zică mama, ce dracu, ți-ai rupt capul acolo. Ia uite-ți cum vorbești. Ia uite-ți cum vorbești, nu te preocupa. Zi-mi cine și mie. Îi trimiteam un avion la OPA. Vreau și eu patenit măcar. Tu ai arătat biletul azi? Nu, i-am zis că nu mi-a dat biletul duminica. Zi, Bogdan, tu zi de patenit. Că eu n-am biletul. Nicu, spune că am avut și eu bilet mai carat atunci, dar... Kilul ăsta. Nu, lasă. Pe Dragoș a fost atunci. Serviciu, nu? Dar zi tu lui. Zi tu lui. Eu cu ea. Zi, mă! Ți-ai dat duminică? Da, și mi-a dat bilet și l-am pierdut. Da. Hai. Da! Să-ți arăt cum fac eu așa. Ce faci acolo? Nicu! Be! Vino, vreau să mă bată cu Bogdan. Hai să fiu lui, arăți lui Cristina cum arată Bogdan acasă. Da, ne vine încoa. Nu știu asta, am început să facă măsurație. Hai, Te vede, vară mea! I-arăți lui Cristina, Nicu, i-arăți! mai am 3 video. Cu el? Cu el ai? I-arăți lui Cristina! Oh, Nadia! Am o post cu lui Bogdan, Nadia. Da? Nu! Fotele mele le are. Eu când eram acasă, el mă suna să seară și era vară mea lângă mine, mergeam de la discotecă și am vorbit cu el și a întrebat cum arată și zic, vine acasă, frate meu, și să arată poza lui, da? Care-i Barta, Nadia? Care-i Barta, dar nu și Barta? Nu, soră, s-a stat să-i măritat. Cristina. Chiar ai soră, eu am zis așa. Vabbè, eu sunt Nadia, du-te și tu practicul ăsta, ai stat cu Nadia. Așa, Nadia, Da, poți să mai pupă obrazul de asta. Nu mă mai pupa. Eu mă vreau să mă pupă. Uite un pic unde poza aia, Nadia. Stai, să mai filmez. Stai, mai Nicu, Nicu, adu-l pe Bogdan aici, adu-l aici pe Bogdan, adu-l pe Bogdan. Gata, Bogdan, ești filmat.
La procedit chiar da. Ce-i? Gata, Zi ceva. Duceți-vă tu la cărat! Procede, vă da. Dacă nu zi moș! Ce are? Lasă! Vino să zic, vino! Dar nu stilă, sigur. E pijama, e pantalon. am înțeles, deci nu mai faci bine. Plec că m-am cheat. Bogdan! Ce pe jos? Hai să răzbim. Hai să hai, mai cărați-vă! După aia trebuie și la Păi, de fără mea că e cum ați fără nimic, în capă să râzi, dar să facă fain. Fain. Aha. Ce-ai făcut? Ha? Ce aici, auzi? Aici, Hai, cară-te! Mi-a înghețat mâinile! Mi-a înghețat mâinile! Dacă te iau și eu, mă. Gata?